Abi yağlamak şey olursa. Keşke konaktan gitmelerine izin vermez. Nasıl ya? Şu an görmesi gerekir bunu. Onu bulun bana. Baran Karabey bile arıyormuş. Bir selamını bile istersen. Bundan bir parça koptu gitti sanki. Ben günahlarımın bedelini ödüyorum. Her şey anlatacağım çocuğum. Bună, prieteni. Bun venit la analiza remorcii noastre cu flori de sânge. Ce a vorbit Cevahir cu Hasan? Se va recupera frat? Va putea Baran să găsească locația lui Cevahir? Va auzi Baran mărturisirea lui Azade? Toate detaliile sunt în videoclipul nostru. Nu uitați să vizionați pana la final și să vă abonați. Ne așteptăm la 1000 de aprecieri de la cei care doresc ca Dilan să-i aducă acasă pe frat și gul. Cevahir a spus, încep sezonul de vânătoare, uși l-am pușcat pe frat. Atât Baran, cât și Cihan le era foarte frică de frat. Baran nu se poate ierta că a întârziat. Cihan, în schimb, vărsă lacrimi de teamă dacă îi se întâmplă ceva cu fratele meu. Chiar dacă este supărat, nu poate accepta gândul de a o pierde. Frat, care a fost dus la spital, nu este într-o stare bună. Baran este foarte supărat pe sine. Mi-aș fi dorit să nu-i fi lăsat să părăsească conacul. Nu mi-ai spus mereu că păcatele oamenilor răi nu sunt puse pe seama celor buni? În timp ce Baran, Cudret și Cihan vorbesc între ei, Cihan intervine. Cine a făcut acest frate? Cevahir îl sună pe Hasan. Vrea să afle situația lui frat. Hasan spune că frat a fost dus la spital. Cum poate trăi Cevahir? El spune că ar fi trebuit să moară. Baran știe foarte bine că cel care l-a împușcat pe frat a fost nimeni altul decât Cevahir. El le spune oamenilor să-i să-l găsească pe Cevahir. Găsește-le, spune el. După un timp, Cevahir îl sună din nou pe Hasan. Baran Karabey spune că mă căuta. Apoi adaugă. Dacă vrei să saluti, spune el. Când fusese vreodată Hasan suficient de sincer pentru a-și transmite salutările? Mai mult, situația care pune viața în pericol a lui frat nu îl afectează deloc. Desigur, nu va putea să-i spună asta lui Baran. Dilan îl vede pe Baran punându-se în pericol în privința lui Cevahir. Era foarte supărat pe ea. Cum ai putea să ne faci asta? Baran încearcă să-l calmeze pe Dilan. Calma! Te iubesc atât de mult, de ce nu înțelegi? Baran o sărută pe frunte și spune că nu îmi va pune în pericol familia sau mine. La spital, Gul spune că dacă îi se întâmplă ceva cu frat, ea nu va putea trăi. Dilan încearcă să-l calmeze pe Gul. Nu spune astfel de lucruri. Vom trece împreună peste această situație dificilă. Parcă o parte din viața mea a dispărut. Starea lui frat este din ce în ce mai bună. Azade intră în frat. Eu plătesc pentru păcatele mele. Îți voi spune totul, copila mea. Între timp, intră Baran. Va încerca să înțeleagă ce înseamnă Azade. Am ajuns la finalul unui alt videoclip. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările. Aveți grijă de voi. La revedere!